Bună dimineața! Să începem cu începutul. Numele meu este Horia. Conduc, după cum vedeți, un Z750 din 2010. O mică paranteză, este o motocicletă superbă, mai ales pentru oraș. Închidem paranteza. Să nu râdeți de mine, asta este primul vlog pe care îl fac. Ce vreau să fac prin el, încerc să fie legat de chestii care se întâmplă în trafic. Și în primul rând, chestii în trafic însemnând nesimțiri din partea șoferilor, și o să încerc pe cât posibil să, nu știu, fie să le opresc, fie să le atrag atenția. Dar trebuie să știți că este foarte, foarte frig. E ora... Uite, am uitat să dau ceasul înapoi după ora de vară. E 9 fără 10, 28 martie, destul de friguț. Ce bine când faci și mie. Unde te grăbești? Ce bine când faci loc. Mulțumesc! Au început și pe oameni să civilizeze un pic oamenii, cu șoferii, cu motocicletele în trafic, dar mai e de lucrat. Ceva ce ar trebui să știți despre mine de la început, din fericire, aș putea spune, acum 2 ani de zile am avut o operație pe cord deschis, ceva din naștere, dar totul este ok acum și de-aia nu o să merg foarte, foarte tare prin oraș. Am început să fiu puțin mai calculat, nu ca înainte. Ce bine că faci tu de aici stânga unde n-ai voie. Foarte simpatice scuterele astea mari și destul de puternice, doar că mi se par puțin cam greoaie pentru oraș. Bravo, așa să faci! Deci m-a văzut să uită în oglindă și nimic. Așa, bravo, aruncă țigara pe jos, bravo! Mersi! Da, știi ce o să spuneți, că de ce merg pe aici? Păi, de simplu motiv că uite, știu ce este pe acolo. Nu o să mă lase nimeni să intru. Așa că merg pe aici cât pot. Uite, vedeți, fix de aia.
Doar că aici mai încapăt un pic, aveți grijă care treceți pe aici. Uite cum stă polițistul și așteaptă. Îl vedeți? Ia uite-l. Deci un coleg de trafic. Hai, ce bine că faci tu pe aici. Mersi. E prea mare ghidonul. Lasă, mersi, mersi. Uite ce frumos, nu mă așteptam de la un taximetrist să facă chestia asta. Gata cu munca pe ziua de azi. Ia să vedem ce trafic avem. Așa se face, bravo! Să te urci pe mine. Hai, întoarceți pe linie continuă, ce vă pasă? Hai, trecut pe roșu. Prieteni, și uite așa faci din Dorobanți până în Pantelimon cam 9-10 minute pe ceas. Băi, ce să zic, ăsta a fost primul meu vlog, primul episod, sper că v-a plăcut. Mie unul nu mi-a plăcut. În fine, vedem mai departe ce iese și mersi frumos!